Mie v-am regăsit la un episod, stați puțin să dau volumul. Așa, bine v-am regăsit la un episod. Astăzi o să facem iar un box opening, dar avem mai multe chestii. Uitați, avem 23 de box-uri și haideți să începem. Suntem alături de Cristi din nou. Hai să deschidem. Primul box, nimic. Mamă, crezi că nu o să-mi pice? Frank! Bă, oh my god, Cristi chiar a avulsești foarte dreptate. Yes. What? Frank, bă, în sfârșit? Și chiar mi doream, îmi place Frank. Cum ar fi să-mi pice, cum ar fi fost să-mi pice acum Bea, după ce deschidam, mi-a picat Ricos și Daryl. Și dacă îmi pică Mitică, eu mor. Dar e o senzație, da. Bă, dar dăm gemuri. Bă, am... Îți dă 5 gemuri. Bă, stai o să-mi pun suport, să-mi pice gemuri mai multe. Stai că mi-l pun Lex. Să-mi pice multe gemuri și uitai. Token double e super. Așa asta e acolo. Mă, dăm gemuri. Că mie, eu vreau gemuri. 5 gemuri. 41. Wow. Pe, stați puțin. Gemuri. Token double. Și, bă, gem, what? Ce se întâmplă? 5 gemuri, 5 gemuri, 5 gemuri. 15 gemuri. Așa, acum să luăm big box-ul. Nimic, nu gemuri. Și-am foarte, mă apropie de 3000 de coinuri. Vreau pe cine să le pun, vreau să fac pe Frank. O să le pun toate points-urile pe Frank. Și tic! Super! Deci 2 brawleri. Chiar foarte bine. Top pe Frank. Bagă-le. Da, top pe Frank. O să-mi pun doar pe Frank, o să fac foarte multe points-uri pe el și o să-l maxez. O să încerc să-l maxez. Și de asta îmi strâng. Spune că spică epică. Ce? Spune că e spică epică. Da. Uitați, deci o să fac foarte, foarte multe points-uri pe el, că am deja 3031 de coinuri. Super! Haideți să ne punem, stai un pic, o să-mi pun poza cu Frank. Yeah. Băi, deci nu pot să cred că mi-a picat Frank. Bă, și chiar mi doream, bă. Și am 46 de gemuri. Ar fi să-mi pice 20 de gemuri din big box. Oamenii buni, scrieți-mi voi în comentarii care e maximum de gemuri ăsta. Eu zic la Brawl Box e 12 și la Big Box e 20 la... Nu, la... Maximum de gemuri e 20 la toate ăștia. Dacă spun, scrieți-mi voi în comentarii care e maximum de gemuri în toate, maximum de gemuri. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați de like, subscribe și să vă abonați și